Bună tuturor, astăzi mă joc odată Rainbow Friends Chapter 2, am reușit deja odată și acum mai joc încă o dată, like și subscribe și let's go. Să dau skip măcar o dată. Ok. Au început ăla. Let's go. Un mod deja mort. Aici. Pus 6. Oh! Una! Cine are ultima? Yes! Yes! Prima dată am reușit! Haleluia! Acum va veni și Yellow. Ok. Începe a doua dată cu Yellow. Mama, a fost Yellow aici. Dar mă direct lângă mine. Încă una, mă, numai încă una. Mamă, e green și yellow. Oh my god. Yes! Am reușit! Bine, am reușit. Acum, Lucky's. Acum trebuie să luăm 10 Lucky's, ce cred că merge rapid. Sperăm. Și nu poți, acum mai doi. Problema că nu poți să iei două deodată. Numai încă unul numai. Numai încă unul. Yes! Yes! Am avut ea ultimul și acum suntem la Sian. Acum vine și Sian. Hai, te rog. Oh my god. Oh my god. Ok. Uai. Oh, e aici. N-am voie să mă mișc la Sian, ca să mă prinde. La Sian n-am voie să mă mișc. Ca să mă moară. Adică crezi. Carton. Ah, nu știu cine vine. Ok, acolo e blu. N-am voie să fac cu blu. Oh! Am luat 3. Nu mai dacă vine green. Atunci am o problemă mare acum. De Sian. Da. Iau pe toți aici. Nu vine. Nu vine. Vine aici. Și blu. Bine, bine, bine. Hai. Bine. Hai. Yes! Încă unul ne mai trebuie. Sper sarea asta. Yes! Doamne, nu mă lăsa! Am reușit! Yes! Bine! Suntem aici? Ok. Crystal Caves. Ai, Doamne!
să join. Așa. Ai, Doamne, nu mă lăsa. În sfârșit, să aici. Ioi. Ok. Să aici. Cu prietenii ăștia sunt împreună într-un cart. Ok. Așa. Learn to choose. Deci pot aici și aici. Bine. Ok, da, înțeleg. Ok. Mamă, ce tare. Learn early to choose the part. Ok. Da, bine, eu înțeleg că m-am jucat deja odată și am reușit. Mai eu singurul care e singur într-un cart. Da. Aici, după asta trebuie să ne ducem după aia, imediat. Și acum mă despart de prietenii mei. Pa, pa! Ok. Aici fac fără să pun speed. Adică să fac să vedem mai rapid. Adică înțelegeți, nu? Că eu ați văzut cum am făcut acum așa speed ca să vedeți mai rapid tot, știți? Ok. Mamă. Ce-ai, Sian? Bună, Sian. La revedere, Sian. La revedere și... Hoi, ce tare, mă! Ok. Știu că trebuie aici. Și bam! Normal, asta e foarte ușor. Oh, dar e foarte fain. Cum să zic? Ești, mamă, e foarte fain jocul ăsta. Și bam! Looping! Yes. Okay. Turn back. Aici ceva să fac, turn back. Că voi aici, eu mă duc aici. Danger ahead. Oh, așteaptă-mă! Ai, Doamne! Tot parcul! La revedere! Ce fain a fost când am reușit Dream of Friends Chapter 2 prima dată. Așa și aici. Bună, Blue, ce faci? La revedere, Blue! Ne vedem, papa! Haha! Ce fain e jocul! Și pop. La revedere, Yellow, ce faci, Yellow? La revedere! La revedere, papa! Ne vedem! Oh. Și ciao, Sian! Ciao, Sian, ne vedem! Pentru și gata și garbage aici. Și aici, yes! Haha, sunt aici acum la aici cu prietenii. Haha, și imediat o să vină Sian. Haha, uitați. Și acum trebuie să ne ducem de la Sian. Hai, du-te! Eu primul. De ce eu? Egal. Hai că mă știu eu. Hai. Bine. Așa. Și am reușit Rainbow Friends Chapter 2 de a doua oară. Yes, uitați și... Bam! Nu mai reușește. Haha! Am reușit Rainbow Friends Chapter 2. Dați un like și un subscribe și ne vedem într-un nou video. Pa, pa!